invitații. Nu sunt! Ești prima invitată. Oh my God! Da! Așa Okay, sunt. eu o să stau așa, că Așa. Că... Da, nicio problemă. Așa, let's go. Wow. And I have a coffee right here. Ce avem? Oh! Bine ați venit la Bulangeria, locul unde tu ești în siguranță cu mine și noi suntem în siguranță cu tine sau voi. Ce sunteți? Nu contează. Oh my God. Guys, astăzi este sărbătoare națională. Astăzi se va nota în calendar. Yes. Pentru că astăzi o avem în bulangerie. Oficial a devenit bulangeristă. Yes! Îmi place cum sună! Oficial bulangeristă. O avem pe Regina la haz, Regina la sfaturi. Cea mai șefă de pe Nu, nu mai ho. Lasă-mă să-ți fac sistem. Mulțumesc. Regina, param pam pam. Mai știi cum era ăla cu salama? Yes! Așa. Yes! O avem pe Adina. În studio astăzi. Bună, Adina. Bună. Bună, fetelor. Bună, Bună. iubita. Bună, glumesc, nu. Bună, iubita. Bună ziua, dragi prieteni. Vă sărut consensual. Și ne bucurăm. Invitație. Este o plăcere și o onoare că să fiu alături aici în această zi superbă. Stai că trebuie să mă pun și eu așa, că mă simt puțin ca la un... Știi când... De fapt, nu știu, o să te întreb. Știi în școală, când veneai de la școală și voiai să faci întâlniri cu prietenii tăi de la școală și zice că el lăsa maica sa la tine gen 2 ore și era Eram gen... pocăită, nu venea la mine. Ok? Well, ok. În primul rând... Dacă vrei să intrăm direct în pâine... Îmi luam bullying în școală. Îți luai deci, bullying? Da, îmi luam. Dar Da, se râdea de mine, Nu. că eram pocăită. nu ești puțin fericit că ți-a luat bullying? Uite ce amuzant ești Da, acum. sunt amuzantă, da, e ok. Și ei gen... Ei din ce fac bani? Din tristețe? Eu zic că au ajuns bine. Au ajuns bine? Nu știu, eu sper să fie fericiți. Dar nu, că n-au probleme, nici nu mai țin minte. Știu doar că mai mă tachinau așa, mai râdeau de mine că nu am țoalele care trebuie, mai așa, Sanchi, dar eu nu am problemă, adică, prieteni, hei, ce bine e cu prietenii mei. Ce bine cu prietenii mei. Adina, eu te-am adus aici astăzi, în primul rând, pentru că sunt un mare fan. Vrei să-mi pui întrebarea roșie? Întrebarea roșie, o să ajungem și la întrebarea roșie, dar până ajungem la întrebarea roșie, eu am vrut să vorbesc cu tine, am emoții, iertați-mă, am emoții, sunt gen... Mi-am pus unghii. Și-a pus unghii. Mi-am pus Toată lumea a comentat, Adina, ce unghii, wow! N-am avut în viața mea unghii lungi și am avut o rebeliune și, prieten, mi-a luat o oră să mă îmbrac, așa, ca idee. Păi și cum te simți? Te simți ca o femeie? Amazing. Sincer, mă simt amazing. Puneți-vă unghii. Vreți să faceți o chestie trăznită? Faceți-o, sincer. În afară să nu mă răspund pe nimeni, tot. Aveți zis asta pe internet? Și aia e justificabil, aparent. Depinde. Da. Depinde cine sincer, și cum. Uitați, când e vorba de animale, aș face De fapt, cataclisme. dacă vreți să faceți și voi business și bani și adevăr, omorâți-vă partea negativă din corp. Pozitivitate, optimism este puterea ce face să fiți bărbați, femei, alfa. Oh my God, ok. Este la podcast, nu trebuia să fac și eu din asta. M-a speriat un pic, da. So, eu am vrut astăzi să-ți aduc trigoane cu vișine, pentru că noi prima oară când ne-am cunoscut fizic, am vorbit de trigoane cu vișine 5 Serios? minute. Chiar am vorbit? Da, am vorbit de forneti. Nu știu, gen... Te-am Sigur întrebat... nu ți-am zis de alea cu căpșuni și iaurt? Am vorbit de mai multe. Am vorbit și de sărățelele cu cașcaval. Bă, știi ce? Orice forneti. Îmi cer scuze. Orice Știu forneti. că umblă șobolanii pe ele, că așa mi se spunea mama când era mică. Eu veneam la oraș rar, ca idee, că sunt de la Așa. țară. Și visul meu când eram mică e să română mediu. E ok. Să cumpere și mie niște forneti și îmi spunea nu pentru că umblă șobolanii pe ele și sunt toxice și știi ce? Nu mă interesează. Poate să umble și Cernobâl pe acolo peste ele. Total. Alea cu căpșuni și alea cașcaval. Alea cu caise s-au stricat în primul rând. S-au stricat. Așa e, nu? Pune gem. S-au stricat. Poate fac fornetii. Vreau rețea de alea cu caise, ce ori fi. Exact. Nu. Zic sincer. Nu, S-au stricat, sincer, ok, s-au am stricat. eu panie. Nu, singurele care au rămas constante de când aveam
4 ani, cred că aia a fost prima oară când mi-am dat seama că mâncam Fornetii, au fost alea cu vișine. Atâta. Doamne, și alea cu pizza cum sunt. Yes! Doamne. Și azi am fost în căutare pentru Adina după Fornetii. Apreciez. Și toate, of course. Apreciez enorm. Este o producție serioasă. Dar ți-am adus bruschete, ți-a plăcut? Și, deci, Adina mi-a adus bruschete, cum să zic De eu. la Megapan. Megapan sponsor. Megapan sponsorat. Sincer, a fost cea mai șefă și eu am fost și am luat, pentru că Adina este vegetariană. Right. Yes. Right. Am luat niște staleuri cu ciuperci și niște sărățele. Thank you. You're welcome. Deci, să mănânc? da, please, absolut. Și vreau să vorbesc cu tine despre multe chestii astăzi, pentru că, aș da vorbi cu tine, cred că 4 ore. Asta Dacă îmi dai de mâncare și de beut, eu... asta zic. Se duce, îi dăm. Aloloi, what the fuck is that? N-am mai spus niciodată cuvântul ăsta. Cred că am vrut să zic alalong, dar E bun și ăla, E bun? Aloloi? Bun. Aloloi, se bagă în vocabular, aloloi. Și cum se numește? Am vrut să vorbesc cu tine despre caterincă. Despre haz, caterincă. Nu? Stai liniștită. Cred că o să ne placă, e așa, e Facem un SMR. fel de ASMR bună. Facem bună fetelor, suntem astăzi la podcast la Bulangeria. Glume, cum fac bărbații glume la fel. Fetelor, nu mai fiți proaste. Tu ai fost amuzantă de mică? Da. Da. Bine, cine zice, o să zică lumea, dar unde e amuzant asta? Și dacă zic chestia asta, o să-i găsesc și o să avem o zi foarte frumoasă împreună. Așa. Deci, eu sunt așa, crazy, loco, Aha. de când m-a fătat mama. Foarte bine. Da. Ții minte că, deci, eu am avut o străbunică care a trăit până acum vreo 2 ani, am la 94, și Wow. femeia tot loco. Nu înțeleg de ce zicea că eu sunt loco, când ea era la fel de loco. Așa. Și mereu îmi spunea că toată ziua râzi, dar mai taci, dar tu nu poți să fii supărată? Toată ziua te rânjești, toată ziua rânjești fasolea. Da, deci toată ziua era caterincă, cu toate că nu era chiar nice the life. Da. E mișto așa. Dar cred că ăsta a fost și un fel de mecanism de apărare, știi? Transformi, cum să zic eu, chestiile care nu sunt atât de fun și atât de nice în chestii amuzante ca să le... Eu nu cred acum că sunt amuzantă, nu voi închipuiți, dar Nicio problemă. Eu cred că este amuzantă. Mulțumesc. apreciez, sincer. Of chiar, course. Sincer. Nu, eu sunt sunt alergic, deadly la oameni care gen se cred amuzanți și o zic. Gen, eu sunt foarte amuzant, știi? Am avut și o perioadă aia în care am încercat să fiu bună. Da, sigur. Totul este în regulă. Să fii nonșalantă, Să fiu așa foarte Să fii serioasă. clinger la pe Să personalitate. fiu feminină. Știi cum era? Nu știu. Eu am fost o misogină, am avut misoginism internalizat. Really? Angro, deci eram haterița supremă a femeilor. În fine. Oh. Nu, Păi și nu. prin prisma religiei. Of course. Adică ești într-o Of religie course. în care bărbatul e șmecherul, bossul, automat levitezi în jurul lui și, nu? Deci religia în care eram, nu? Da? Da? Nu? Da. Zi, nu, pe bune. că- Nu, este, Adică eu asta cred, deci n-ai cum să nu fii misogin când religia din care faci parte are un patriarh. total. Adică dacă e patriarhat, automat... Adina, parohia este la o literă departe de patriarhie. Despre ce vorbim? Păi- Faptul că există spații în care doar bărbații pot să intre și în care oricum femeile sunt văzute ca și persoanele care ar trebui să ajute bărbații să-și îndeplinească destinul, dar destinul femeilor este să ajute bărbații, fuck off. Hey, Da, respectfully, fuck off. Nu, sincer, nu, pe bune, îmi pare rău. Adică eu susțin să fiți happy în religie, Dumnezeu, Da. no problem. Dar my believe is că n-ai cum să fii feminist într-un mediu religios. Total de Asta acord. cred eu. Total de acord, mai ales în religii organizate și chestii, este insane. Nu ai cum, pentru că nu se respectă lucrurile de bază. Adică eu înțeleg că scrie în Biblie că bărbatul să-și iubească femeia, chestia, acum dăm pe astea religioase, dar cine a scris, frate, bărbatul Biblia? trebuie să-și iubească femeia, adică să o iubească, de te obligă Dumnezeu să te dar nu-ți dă drepturi, adică practic, da, uite, bărbatul iubește, da, ne iubește și atât, adică nu înseamnă că avem drepturi, adică nu înseamnă Exact. că suntem.
Da, că ne tolerează și că trebuie să se comporte frumos, dar nu ăsta e de ultima gen. Total. Iubirea lui nu-ți oferă drepturi. Da, e... Și also, Biblia a fost scrisă și rescrisă de bărbați. Nu a fost o Biblie scrisă de o femeie. Da, nu. Știi? Adică știu, sunt femeile din biserică, din Biblie, care au mai făcut, de exemplu, Estera și care a eliberat poporul și așa mai departe. Dar una la câte cazuri de bărbați? Adică astea sunt puse ca să ne închidă gura. Da, uite, asta știi? Nu e... Și ea tot servea un bărbat, adică a fost folosită. Asta e ideea. Era cea mai frumoasă și trebuia să se căsătorească împăratul cu ea și ea a fost pusă acolo pentru că era frumoasă și știa că o să o aleagă. Deci fizic. Exact. Deci tot asta a folosit ca o unealtă, știi? Gen, Sanchi. Și o să faptul că în Biblie de fiecare dată când o femeie face activități specific masculine sau activități bărbătești, gen a ajuta alți oameni, știi? Când femeia îndeplinește rolul eroului, este pedepsită prin moarte, bătaie, ceva, etc. Prin faptul că a ales să nu se ia după un bărbat. So, kind of sucks very much. Nu mi-aduc aminte și aminte din Biblie, dar chiar nu mi-aduc aminte. Foarte bine. Eu, într-un fel, mie și-mi place chestia asta de mitologie. Deci, I have to say, când în ceva este o referință biblică, sunt like, fuck yeah. Gen, dar pentru mine este puțin ca o novelă fantasy. Sunt like, ok, este ca un fel de Harry Potter. Actually, no. Este ca un fel de... E interesant, să zici, Biblia, vă recomand, e mișto. Course. E o carte foarte interesantă. E foarte interesantă. Cartea mea favorită era Proverbe. Dacă... Work, Îmi plăcea mult de tot Proverbe. Chiar sunt niște sfaturi ok acolo. Sunt niște sfaturi date de Solomon pe batul la bătrânețe. Da? După ce tot zici pe partea de moarte. Tot. L-au băgat pe... Că zic bine, da? Solomon a scris Proverbe. Nu fac rușine pe internet. Eu știu că el a scris Solomon și Eclesiastul. O să-ți iau eu înainte. Adina vrea să-și ceară scuze pentru, cum se numește, pentru că a jignit toată comunitatea religioasă din această lume. Dar n-a jignit, nu. Glumesc. Nu, ești ok. Că religia e folosită ca o unealtă de manipulare. Nu sunt și oameni buni în religie, adică sunt oameni care fac atât de mult bine. Da, deci, da. Doamne ferește, nu zic. Deci, problema este că ăștia mici buni care fac chestii nu sunt atât de mediatizați, așa de văzut, știi? Total. Mă gândesc. Total. Dar sunt persoane care fac foarte mult bine, sincer. Și în fosta religie din care am făcut parte, sunt atât de multe asociații care au grijă de oameni cu dizabilități, de copii nevoiași, de mame din medii din astea toxice, gen violență în familie. Absolut. Doamne ferește! Doamne ferește, nu, așa este. Și oameni care nu folosesc credința pentru încrederea oamenilor în ei. Pentru a manipula. Să ajungă un narcisist. Pentru motive politice. Doamne ferește să ajungă un narcisist cu un complex de victimă creștin. Asta e, cred că, altă chestie care m-a frustrat foarte tare este când religia se ajunge ca și scop pentru a scuza comportamentul altora, gen, ăsta este modul religios de a fi, gen, homofobia este acceptată prin faptul că face parte din Biblie, misoginismul este acceptat prin faptul că face parte din Biblie, nu scrie niciunde. Trebuie să recunosc, mă aprind foarte tare când vine vorba de chestii religioase, că am fost acolo și știu și părțile bune și părțile rele. Da, nu, eu oricum mă aprind foarte repede. Dragii mei, vine să ur, să... Tata mea, ești berbec. Despre ce vorbim? Mă vine să... Dar trece la fel de repede, adică suntem prieteni, dar un lucru despre mine, să știți. Deci, l-am învățat în copilărie că niciodată nu e bine să reacționezi la nervi. E bine să ai nervi, dar niciodată să nu reacționezi la nervi, pentru că poți să spui lucruri pe care le-ai regreta. Și eu mă mai gândesc că nu e nimeni responsabil să te asculte ție, să te suporte, total, știi? Adică eu am dragi, vreau să urc, vreau să ții, vreau să jignesc, nu vreau, niciodată n-am simțit nevoia să jignesc la nervi. Mă duc dracu într-o cameră, fac mendrele și mă întorc. Nu e nimeni obligat să stea să-mi asculte mie crizele. Nu poți să controlezi cum și ce simți, dar poți controlezi cum reacționezi. Da, exact. Știi? Și e ok să simți ce vrei tu, să-ți vină să omori pe cineva pe moment, but like, nu trebuie să o faci. Exact. Știi? Mi-a zis psihologa că e bine să lași să iasă, știi? Da, total. E bine să lași să iasă într-un cadru tu și cu tine și atâta. În rest, într-un cadru nu sigur, sunt de acord. Nu, chiar nu.
Dar nici interiorizată nu face bine. Adică cum ai zis tu, gen, nu e ok să le ții în tine până explodezi. Dar nu cred că trebuie să mă exteriorizez și să fac pe altul să sufere. Prin care Total. zic eu. Total. Ce se întâmplă la comentariile tale pe TikTok și comentariile mele pe TikTok, unde este momentul în care lumea e like, am avut o zi de căcat, este momentul să le las acestor oameni pe care nu-i cunosc și nu știu ce zi au avut și nu știu cum se simt și o să le zic fuck you, Ce urâtă ești, ai față de cal. Uite cât am asta cu dinții, ai frate acolo o târlă de dinți. Cred că am mac de dinți obții. Nu, ai niște dinți foarte buni Mulțumesc. și ei sunt supărați pentru că ei trebuie să-și pună Băi, sincer, sunt fațete. cam mari. Nu mi se pare. Sunt cam două lopeți. Nu sincer. mi se pare. Dacă îmi spui că arăt ca un cal, n-am nicio problemă. Jur. Nu arăt Calul e chiar ca un frumos. cal. Băi, nu, măi, bă, bune, am nasul așa mai... Dar o să... De ce? Gen, înțeleg că facem comparații cu animale, but like, mi-e plac animalele. Dar n-am nicio problemă, calul e chiar Eu mișto. eram făcut balenă în liceu și eram like, well, Doamne. you know, like, great. Sau focă, girl. Bă, focile sunt drăguțe, Sunt frate. drăguțe, asta zic. Sincer, Sunt foarte drăguțe mamă, focile. Deci mi-aș dori să fiu o zână ceva și să mă duc să vorbesc cu animale, să stau să fim prieteni. Mă, Sau ești o zână. cu foarte mult power, gen, sau multe vrăji, ca să salvezi și animalele că vin oamenii peste ele. Ai, dar mamă, Mai știi Witches de pe Jetix? Dacă știu, Ah, oh my god! Tu semeni foarte tare cu una dintre fetele din Care? desenul animal. Asta știu. Animat. Fuck. Ok, nu cea blondă. Zi-mi ce făcea, că știi de ce? Pentru că mie îmi place de mult de una de acolo și vreau să-i pun numele fetei Deci- mele așa. Deci nu e Bobu Roșcat. Am uitat cum o cheamă pe doamna. Will. Nu e Will. Nu este blonda care are Cornelia. sora. Nu-i Cornelia. Ok. Și mai erau Aileen, aia Hailin. codițele, Aia codițele, yes. Irma care ce făcea? era cu apa. Cu apa. Și ce părere avea Irma? Că eu așa le știu. Așa ca mine. Cred că ea. Nu. Ești sigură că e Irma? Sau e Tarani? Trebuie să scoatem o poză. Tarani era brunetă și cu ochelar rotund așa. Trebuie să scoatem o poză. Tragi tu telefonul. Stai. Pentru că te-am văzut și după nu mai știam cum se numește și apoi mi-a apărut gen... Stai așa. Ai văzut că e ceasul? Cât? 111. E ceasul acum. E 111? E 111. Oh my god, e semn. E semn. E semn clar. E semn. Trebuie să cauți. Gata, hai, ia să vedem. Ia. Eu am pus o petiție la asta, că cred că nu este în timp real, nu pare rău. Am pus o petiție la mine în link în bio, semnați petiții pentru animale. Să-mi dai link-ul Deci să punem vă în rog bio la foarte video. Link-ul o să fie în bio la video Dar pentru o să mai petiție. Da, o să o pun că sigur o să fie cazul că e încă să judecă. Da. Eu sunt cu animalele, Doamne, Și eu am purtat tricoul ăsta pentru tine astăzi. Că oh my god, my cat, oh my god. asta drăguț. zic. Că I was like, Am și eu două pisici, le iubesc mult de tot, sunt copiii mei. o să rânge pisicile tale, pentru că le ador. De fiecare când te postezi cu ele sau intră pe live pisicile cu tine, sunt gen... Sunt niște drăguțe, Măi, le iubesc Sheilas! foarte mult. Ia să vedem. Ia. Asta este Irma. Ok. Nu e ea. Nu e ea. Nu e Femeie ea cu cea cine? care... Asta e Tarani. Cred că poate cu ea puțin. Tarani? Cu Tarani puțin. Uite, ai gen, like... Je ne sais quoi ăla de like... you know? Like... Cu Tarani? Like, to me, then she runs shit. You run shit. Dar eu o să-i pun numele Irma. Pentru că Tarani... Și-mi place și Tarani, dar Tu ești o Irma mai mult decât o Tarani? nu știu ce sunt. Nu știu ce sunt. Sunt... am gura mare și trâncând, dar eu sunt foarte... Știi ce am observat? În general, oamenii care sunt foarte, gen, cum se numește, au personalități mari online și se exprimă. Nu pot să mă cer cu nimeni, pentru că plâng. Oricât de mult dragi avea, plâng. Mă apuc. Și Mamă, nu pot, deci nu pot să fiu o bad bitch pentru că bocesc. Băi, m-am bălăcărit. Pot să zic asta oare? Da. Deci, La mine la podcast de toate. Nu, aici nu avem probleme. Deci în premieră, oricum. Deci premieră. de ziua mea, care a fost acolo, nu? Da. Eu nu fac ziua niciodată, eu maxim mă duc în oraș cu al meu bărbat, mâncăm ceva, vorbim și atât. Foarte nimic, frumos. Așa. Și am fost la ai mei acasă și m-am bălăcărit cu tot neamul, cu toți, Valeu. și cu bunica mea și cu mama și cu tata pentru un câine. Pentru câine? Da, pentru că îl țineau bunicii mei legat și nu mi-a plăcut în ce condiții erau și am vrut să sun la poliție.
Da, bine, l-am dezlegat și am zis că dacă îl mai leagă, eu o să sun la poliție. Știu că am făcut rău de tot, am și plâns, dar e dezlegat câinele acum. Foarte bine, foarte bine. Nu înțeleg total. Da, adică eu când văd chestii de genul ăsta, nu pot. Dar nu era nici violent, nu? Era doar legat ca să fie legat. Dacă aș avea spațiu, că s-au într-un apartament foarte mic, l-aș fi luat. Dar e câine de țară, nu știe, Nu, știi? nu e- Nu are chestiile, dar nu ar avea de ce să fie legat. Dar oamenii bătrâni de la țară au mentalitatea asta, eu nu suport și la mine se oprește gradul de rudenie când văd chestii de genul ăsta. Adică nu mai contează cine ești, ce faci, ești frate, soră, mamă, tată. Nu, total. Total. Și după ce evenimentul ăsta m-am certat cu ei, am rămas certați. Acum zic că suntem ok. Dar dădeam mesaje constant să văd dacă e câinele o dezlegat. Și ceream și de la vecini să văd dacă nu cumva mă mint, pentru că eu nu Ți-ai făcut numărul? da. Câini, animale, pisici. Ce mai pisicile tale? Pisicile mele sunt bine, sunt babe, Sunt babe. Sunt babe. din păcate. Mă enervează că sunt babe, că de fapt eu l-am luat dintr-una de post, n-am prins prea multă viață cu ele, am 3 ani de când le am, Oh, da, au 14 ani și le-am luat dintr-una de Iubitele. post și mi-ar plăcut să prind mai mulți ani și chiar îmi doresc să trăiască mai mult, dar deja dau semne de bisp, să îmbolnăvesc. Norocul meu e că stau fix lângă veterinar. gata. Și am un veterinar bun, deci cel mai bun om de pe planeta asta. Mi-aș dori să îl sponsorizeze cineva și să-i facă un cabinet ca lumea cu toată aparatura, că nu are, mereu dă trimitere ca să-și facă, n-are ecograf, n-are chestii, dar e foarte bun. Adică ce aparatură are, nota 10, chiar își face treaba. Da. Îl iubesc. Bun. Pentru oameni care nu știu, adică tu acum cât timp te-ai apucat de online, ca lumea? Gen să faci asta efectiv, fully. Adică gen... când câștig dinero din asta sau de când am Nu, de când ți-ai spus tu ție, bă, de azi mă picioarele și nu mă mai interesează neapărat opinie publică chestii și vreau să mă ține chestia asta pentru că mie îmi face plăcere, îmi face fericire. Gen, cam de când, gen a fost de când erai mică, gen te uitai la cineva cred pe că online? de un an, de când sunt cu Silviu. Sincer. Deci eu fac online din 2020, adică postez, dar de-abia de un an am bubuit. Dar să am așa încredere în mine ca lumea de când sunt cu el. Că el mi-a dat încredere, adică m-a făcut să fiu așa mai încrezătoare în mine și că atunci când m-am combinat cu el și încă postam pe TikTok, oricum postam foarte rar pentru că locuiam în aceeași casă și mi-era rușine să filmez cu el. Și filmam doar când era el plecat de acasă. Și dacă eu în timpul ăla nu-mi ieșea nimic, nu mai postam. Da. Da, e Și, frumos. da. Să ai Cred pe că, cineva în sincer, colțul tău. Cred că, sincer, el mi-a dat așa încredere. Trebuie să recunosc. Da, nu ți-o luam în cap. Nu, am avut și onoarea să-l cunosc. Efectiv, pentru mine, cum zic, când v-am văzut, noi probabil ne-am întâlnit la eveniment la o pungă de chipsuri. Da. Nu o să dau nume, că nu ne plătesc. Ok. Dar dacă vor, Dar dacă ne-ați dat bani, sincer, nu știu dacă ne-ați dat problemă. bani, nicio problemă. O sumă Și, modică? o sumă modică, puțin mai mult decât modică. Și v-am Să nu văzut. fac și eu așa. Eu mereu când arunc o piatră mă gândesc, mă, dar am făcut și fac și eu ceva de genul, am și eu ceva, așa, nu știu, mereu mă întreb. Total. Eu în fiecare zi mă întreb, oare Să nu azi fie este vreo ziua în care o falsă. să... Exact! Să nu fiu vreo falsă. Exact. Mai Poți fi fac multe și eu, lucruri. sigur. Dar Mai- ipocrit nu vreau să fiu. Dar totuși am voie să-mi schimb părerea. Da. Eu sunt de părere, cum eram eu acum un an, nu mai sunt în prezent. Deci evoluez cu fiecare. Partea bună e că evoluez. De-aia nu mă mai regăsesc când eu, dar cu 2 ani. Doamne, Foarte bine. ferește. Doamne, mi-am mai crescut un creier de atunci. Măi, dacă te uiți în spate și simți că ești aceeași persoană ca acum un an de zile, I think something's wrong. O da, Cred că e nevoie de un anumit nivel de ego și narcisism să rămâi la fel, constant. Eu aș nebuni. Dar nu, cred că ai cum. Eu cred că cringe-ul ăsta e sănătos. Ai fi surprinsă. Mie Cunosc atât de mulți oameni care îi tot recunosc și mi se reintroduc și am like, Măi. you are literally the same person. Deci m-am întâlnit cu o persoană pe care o știam din 2015. În viața mea n-am avut un sentiment de puternic, m-am întors în timp. Deci persoana respectivă era îmbrăcată și
același La stil, fel? la fel cu același haine, cu hainele pe care le-am luat împreună când eram, știți ce zic? Gag. Și ca mentalitate, ca tot zic, oh my god, gen, cum se poate întâmpla așa ceva, gen, nu știu, să rămâi tot în... Sincer, mi se pare că este și, cum se numește, realitatea asta culturală românească. Am observat că aici de multe ori și când eram eu mic și așa, nu știu dacă se purta la tine în casă, mie mi se zicea că să revină lucrurile la normal, să rămână lucrurile la fel. De ce ai strica chestiile, știi? Că se definea această formă de cum trebuie să fie familia și cum trebuie să fie lucrurile în casă. A, da, Și era apoi- un standard, era standard Da. de familie, standard de frumusețe, standard standardul- de... Toate aceste standarde impuse de... Standarde peste standarde, da. Da. Și asta te impunea automat să... Tu înăuntru tău aveai această dorință și nevoie de schimbare constantă, dar te punea să stai blocat în punctul acela în care am fost definiți ca fiind perfecți, Pe știi? mine mă omora ideea aia cu vin vremuri grele. Sunt vremuri grele. Sunt vremuri grele. Acum chiar au venit. Au cobit, ăștia, au cobit. Au cobit-o până Au cobit până la s-a infinit. întâmplat. Nu. Deci, sincer, acum chiar sunt vremuri grele, dar era bine până la alegeri. Deci chiar era bine până la alegeri. Sincer, da. Deci de când cu turul 2 înapoi, măi, frate... De când cu turul 2... Aduceți turul 2 înapoi. Băi, să mă, Glumesc. nu, dar pe bune acum. Zici că a adus ghinion, domnul Geo. Sincer, Păi a adus. A adus ghinion. A adus. A luat o rumea. Nu, că m-am aprins tot. Foarte bine, te rog, nu. Nu sunt foarte, nu sunt foarte pregătită politică, adică eu nu știu politică. Ai de bun simț așa Așa cunoștințe. de bun simț. Of Da, course. e cam asta, adică, nu știu, te uiți ce se întâmplă la tovarășii noștri de peste ocean și te gândești și ca om simplu, bă, nu e normal așa ceva. Dar, Nu trebuie Doamne, să știi prea multe. Nu ți se pare să știi? ai văzut că vor să facă listă cu toți oamenii care au autism Da, în și America? ADHD Știi la ce m-a dus să mă gândesc chestia asta? În al doilea război mondial, Mă scuzați. a fost bună. În al doilea război mondial, eu am fost obsedat de istorie la un moment dat, am avut o Foarte perioadă. bine. Dar oricum e bine. E că foarte bine. Dacă așa... Și mi-a plăcut, am dat acolo la istorie. Am luat 90, Sure. că scriu rău de tot. Bă, da, nu că scriu rău, deci eu nu pot să zic că am la istorie. Da. Pentru că am probleme cu memorat numere, acolo e problema mea. Ok. Și am luat 650. Dar eu știam material No judge. față Ascultăm spate. și nu judecăm. Ascultăm și nu judecăm. Dar la română și geografie am rupt. Am rupt. Știu de ce mi-am scăzut 40 de sutimi la română, puteam să iau 10. Că am tăiat mare paragraf pe foaia mare. Și în rest era great. Sigur mi-am scăzut pe ortografie, for sure. Eu la română, eu am crezut că o să fii bacul la română, dar am luat 8,89. Șefă. Dar sincer, chiar am crezut, nu-mi place româna. Deci trebuie să știu care e tema și viziunea despre lume al lui Cumătru ăsta, da, scris Corola. Bine, Nu. în fine, hai lăsăm, Corola e frumoasă, Corola e frumoasă. Da, cred că literară chestii, dar nu e pentru toată lumea. Adică eu care tocmai lucrând n-am prins gustul pentru ea că îmi place și actorii se leagă și căcat. Nu, e ok, hai Corola Dar de bine, ok. eu nu Ce știu scuze. cum ar putea Radu 17 ani, Mate Info, se joacă FIFA în fiecare zi. Lasă FIFA, că să joacă de-astea. League of Legends, nu știu. Wow, de-astea. Wow! Merge la Comic Con o dată pe an. Da, exact, să uite la De unde anime-uri. pana mea să știe el tema și viziunea din Ion? De unde știe el care este glasul pământului unele și sunt glasul penale, iubirii? Sincer, adică unele sunt penale. Eu sunt supărată. Eu vă spun, am un crez al meu Da. pe care vreau să-l fac. Eu arunc pastile la lume, poate nu fac eu, face altcineva. Ia. Mi-aș dori enorm să se facă o serie cu biografii ale femeilor. I would Dar love. o carte în care să fie, uite, un capitol cât o personalitate. Deci aveam la Pocăiți o carte, se numește Portrete, Portrete 1, Portrete 2, că sunt 2 volume și era cât un capitol, cât un personaj, deci habar n-am, nu știu, ce a Ok. făcut fiecare. Și nu erau multe, așa să-ți dea o idee despre stimabili, să se facă despre femei. Nu știu dacă există Cu gen femei din România. și din România, din lume. Din lume, există ceva cărți, Soto, cu, cum se numește, cu personalități feminine și chestii. Din să fie o carte, Ai văzut? nu multe pagini, puțin, să ți le pună pe toate acolo.
Gen așa, gen cum ar fi, gen doar să-ți Uite, am făcut ofere tipa câteva... asta, un pic despre, nu câte o carte despre fiecare, că nu Gen așa, cred câte că, o- câte puțin, să știm și noi, uite, și mă enervează că nu sunt mai multe opere scrise de femei și mai multe chestii, descoperiri, iar eu nu cred nimic, nu mă interesează că stimabilul a inventat roata de la căruță, clar a fost nevasta și el a furat ideea. Soto! Nu cred nimic. Soto! Îmi cer scuze. Total de acord. Că mai vine la mine un dărlot asta să-mi zică că da, noi am făcut lumea asta. Stai jos cu metrul meu, că n-ai făcut tu, a făcut nevasta și tu ai furat o idee Zbang. că săraca n-avea ce să zică. Hai, șarap. Total! Nu cred că e în programul de BAC vreun autor feminin, nu? Este? Nu, asta Păi, m-am gândit tocmai că că nu. nu mi-aduc aminte, Da, nici dar eu, nu, gen... e o problemă. Mă gândeam, poate Elena Farago, dar cred că asta e doar poate clasa 8-a. Sau în clasa 4-a la competențe whatever. Când îți Ana dai... Blandiana, nu e clar. Asta zic, gen... Ar putea foarte bine. TBH, și o să fiu halit pentru chestia asta, dar ok. Bă, Caragiale e bun, dar hai să punem și pe altcineva. Gen, aș vrea să văd știu că este contemporană, dar uite, o Lia Bugnar, great, știi? Deci mie nu mi-a plăcut românul, cer scuze, nu știu. Nu, e ok, e Am ok. învățat Lucia Fărăpăi în afară totuși ca să scapă un test. La Șefă. română. L-am învățat, l-am învățat în fața clasei pe tot și faza este că nu m-a lăsat să răci pe tot, mă oprea și bum, îmi spunea primul vers și mă punea să continui. Random, așa din... La ce erai bună în liceu? Ce materie era unde erai? I got this. Asta e a mea. Băi, istorie și geografie în ultimul an, Da. de așa, mă dădea afară proful de istorie ca să nu-l termin cu întrebări. Chiar nu plăcea mult. Deci eu am avut, maica mea are un coleg la ea la școală de istorie, Damian, am voie să zic, Damian, deci cel mai bun profesor de istorie. Măi, eu când am început clasa 12 am luat 5 primul, deci nu înțelegeam nimic, nu știam ce să fac. M-am meditat, Damian, 3 ore și am luat 10 pe linie, de atunci tot, am înțeles tot. Deci mi s-au deschis ochii, nu știu, ziceai că m-a tranquilizat. Deci 3 ore de meditație full, nu m-am plictisit o secundă și am înțeles tot și de atunci am putut să învăț singură pe cont propriu, să înțeleg exact cum să... Cel mai bun om. La fel și eu am avut, cum se numește, am avut un liceu întâi Tranoa și zicea o profesoară foarte bună de istorie, după a rămas gravidă și trebuie să plece. Ok. Era un liceu privat și l-am avut ca și profesor. Acum, gen, este la toate, el, nu știu dacă a organizat el, dar el vorbește la tot ce înseamnă raliuri pro-Europa, la protestele din decembrie. El era pe Da? scenă cu toți ăștia, cheamă Marcel Bartic. Și m-a învățat, deci nu cum am învățat istorie. Deci omul ăsta, în primul rând, era directorul școlii, cel mai cool director, venea la oră, gen că nu trebuia să vină la costum, că era citrea, venea în blugi și într-un tricou cu Metallica. Și un sacou deasupra, nu luam, că să fie puțin business casual, dar era, deci preda istorie într-un fel în care eu mergeam acasă și învățam de plăcere la istorie, pentru că voiam să fac bine, știi? Doamne, sunt atât de puțini profesori buni. Atât de puțin Atât de profesori puțini. buni. Eu țin minte așa. Eu țin minte pe nume. Ia. Aveam o profesoară în clasa 6-a. Deci dacă Așa. eu țin minte din clasa 6-a, eu nu țin minte ce am făcut ieri. Vă zic sincer. Ca mecanism de apărare mi-a zis doamna de psiho că eu uit mult din cauza să nu iau trulilor. Să blochezi, da. Da. Dar în clasa 6 am avut o profesoară de biologie, doamna Țăranu. Nu știu, nici nu cred că eu ce-am de mine, nici eu nu mai știu de ea. Cum preda ființa aia biologie și erau, între așa aveam zoologie, erau viermi, erau cele mai cele mai, Doamne! Deci, cea mai frumoasă materie, îmi plăcea mult, învățam de drag, iubeam. Și maica mea predă frumos, maica mea de geografie, chiar n-am ce să zic, foarte mișto predă, mi-a plăcut, știți, să învăț cu ea, în ta 10 mama. Dar doamna de bio dintre a 6-a, că după aia nu s-a schimbat profesor în fiecare an, a mai fost un profesor de mate, în care am făcut meditații, nu mai știu cum îl cheamă, sincer. Nu mai țin minte. Băi, dar cum preda matematică, zice că e joc. Efectiv, zice că suntem la Caterinca. Ce frumos. Deci, nu știu ce făcea. Era Giurgiu, nu știu cum îl cheamă, îmi pare rău de tot că nu mai țin minte. Damian. Nu te zice Damian. Valeu, da. Nu știu ce face Damian, dar istoria, cea mai Great. mișto. Și cam atât. Deci eu am număr pe degete. Din liceu, nu mi-aduc Și aminte. eu cam tot așa. Am mai avut în liceu o doamnă. Așa. Coconul mi-a fost dirigentă, crazy doamna, dar era bibliotecă și țin minte că îmi plăceau orele. Colegii mei nu o haleau, dar cumva mi-e plăcea de ea. Avea tot timpul ceva interesant de zis la fiecare oră, spunea chestii astea nebune, avea experiențe crazy femeia și era funny. Dar, da, dacă stau să mă gândesc în liceu, nu știu cine a fost așa profesor. Da.
Nici eu, în afară de istorie care ți-am zis, am avut o profă de geografie foarte bună până m-am mutat din liceu și am avut, sincer, am avut numai profe de geografie foarte bune, m-am învățat am învățat de plăcere la orele alea. În rest, sincer, n-am avut experiențe prea bune cu profesori. Să înveți de drag la matematică, pe bune, la Nu, mate. sincer. Uite, în gimnaziu am învățat de drag la mate. Bine, eram, Adina, și până ziua de astăzi, eu fără calculator e jale. Nu pentru că nu pot, ci pentru că îmi plictisesc în timp ce calculez și uit numere. Gen, efectiv, toată arată la fel. Și mă Eu plictisesc. te înțeleg perfect. Deci, Am dislexie numerară, cred. Mi se învârt numerele în fața ochilor. Dar la litere n-am nicio problemă. Acolo citesc super repede. Înțeleg perfect. Mie mă Mulțumesc. păcălește la mega între pe sucardul. Adică dă-ți nu pot, nu. Da, auzi, te păcăleți, zici că vin la ei banii. Dacă încasează mai mult decât au scanat. Sincer. Deci, eu am făcut de an de matematică și după aia am făcut de an de teologie, deci nu se poate. Nu am La încercat. teologie. Cum a fost la teologie? A fost super, Da? da. Serios? Recomand. Dacă știam că e așa mișto, mă duceam din clasa nouă. Adică super, în sensul că aveam multe materii de religie și chiar învățai chestii. Mi-ar plăcut să existe, erau, nu seama, cum să zic, influențele cultului din care făceam parte, mai mult logic. Of course. Cum era la ortodox și gen, la seminarul teologic, la așa, e mai multă teologie ortodoxă, dar mi-aș plăcut să existe teologie ca profil, să se facă toate religiile, toate Și iubi și eu chestia asta. și alea antice din antichitate, toate cultele, efectiv, erau păgâne, aia se închinau la toți zeii, la toți dracii, dar zic așa, interesant, nu? Exact. Nu, total. Eu am avut diriginte de religie care preda și latină și a fost ok, dar nu făceam. Era mișto, ce mi-a plăcut, învățai chestii din astea, parcă am avut și o materie în care făceam mai multe, gen toate religiile și era interesant să afli de unde a pornit treaba asta cu botezatul copiilor, de unde e Fecioara Maria Sfântă, că, na, Mi se pare foarte interesant chestia asta. sinodele ecumenice. Ce fac oamenii ca să... Până la urmă, hai, dacă să ne gândim, religia a apărut ca și nevoia De control. Și dacă este la o religia personală, știi, gen de ce avem noi să credem în ceva mai mare decât noi, poate ești puțin în chestia că, nu știu, să creadă cineva în noi când nu e nimeni pe lângă noi, știi? Sau poate, nu Ca să știu... scapi de responsabilitate, știi? Total! Adică, absolut! Doamne, lasă mâna ta lucrurile Lasă mâna ta. Te descurci tu, eu am scăpat, gata, m-am Exact. rugat, știi? Am scăpat de grijă. Da! Ca să Efectiv! nu mai fie așa, nu știu, să mai scadă stres. Da, tot stresul pe tine pică. Total. Nu, total. Și acum și chestia asta cu universalitatea, eu cred foarte, gen, eu nu cred în ceva denominal, gen, am un nume, but like, am nevoie ocazional să Eu cred în ceva. Cred în ceva. Cred în ceva. Nu cred într-un Dumnezeu materializat așa de Exact. biserică. Nu cred într-un Dumnezeu E un uman. N-am nevoie să dau bărbos. n-am nevoie să dau un chip patern sau matern sau Știi ceva. că îngerii și Dumnezeu sunt non-binari? Da. De amuzant De ce crezi că arată așa? Măi, Da, știu, sunt îngerii, deci Nu mie există, nu se îmi spune. plac îngerii care sunt biblically accurate, gen care sunt gen cât 6 inele cu ochi și au gen 12 perechi de aripi. arată ca oamenii, gen că zice că sunt după chipul și ăsta lui Dumnezeu. Deci înseamnă că noi fiind ca niște oameni arată, dar nu au sex, efectiv, nu știi, e fata mea, nu au Păpușă niciun gen. Barbie, e doar plastic sau de așa gen. Când stau pe... Băi, deci nu, asta mi se pare și dacă le spui asta, că încearcă pe cât să facă posibil că ei sunt bărbați, GG. Da, și eu zic de parcă like, bro, tu ai scris cartea. Poate n-am un Tu mi-ai înger, dat mie poate am cartea, o citit cartea îngeraică după care... protectoare. Asta zic, gen... And I will love her. Oh, total. Niciodată când eram mic și, Doamne, foloseau... Eu am crescut o familie foarte religioasă. Da? Oh my God, cum se numește? Strămătușa mea este... Abodnică. Cum se numește? Strămătușa mea era nevastă de preot, a divorțat Oh my între God. timp. Dar vara mi le petreceam la Piatra Neamț și era super, adică nu ne obliga să fii super religios, dar mergeam la biserică, stăteam cu preoți și chestii și așa și era să te vin, gen, cum se numește? Eu am crezut că era una strict peste homofobia internalizată, misoginismul internalizat care vine cu homofobia internalizată și toate astea. Dar rușinea ortodoxă
pe care am simțit-o în sânge, care se reflecta în modul în care vorbeam, modul în care eram, modul în care făceam sex, chiar mai ales, știi, că like, oh, nu, faci sex, este rușinos, nu e ok, știi? Deci, După ce făceam sex, mă simțeam vinovată, vreau să plâng de ce am făcut asta. exact, Gen, nu. omor pe cineva. Total. Și mi-a luat, efectiv, cred că în 2022 am o vară în care I was like, o să fiu o curvă și o să impun gen cu afirmații, îmi place sexul, nu e rușinos. Pentru că nu voiam gen să îmi fac gagic să fiu like, great, iartă-mă 2 secunde, trebuie să merg să plâng la baie pentru că l-am rănit pe Dumnezeu, știi? Măi, deci asta cu sexul, deci e o fată pe TikTok, nu știu numele, eu nu rețin numele, dar ea Româncă, face... engleză? Româncă. Ok. Da, româncă. Și face content legat de sex, cum se simte ea legat de partenerul ei, love that. chestii din astea pe care toți le gândim, dar nu le-am exteriorizat niciodată. Deci ea hate, dar chiar am vrut să-i fac un niciodată să zic că Bravo, fă în fată. continuare treaba asta. Sunt niște... Să haide să normalizăm faptul că deci asta cu sexul la noi în România e tabu rău de tot. Și Este frustrant. Avem cum îi spune, impresia că se întâmplă ca în filme când nu e așa. Eu, de exemplu, fac acum terapie și mi-a zis terapeuta că sexul real într-o relație nu ține de hormoni. Ai văzut cum e nebunia aia de început, că așa vibe-ul ăla. Da. După aia mi-a spus că ține de intimitate, de cunoaștere, de zic, girl, Absolut. Am cum vorbit... adică de cunoaștere? Dai, ce? Acum vreo 2 episoade am vorbit de faptul că like, sexul care l-am făcut, the best sex I've had, a fost cu oameni inteligenți care clar și-au făcut research despre sex. Care citesc despre sex, află despre sex. The sexiest thing care acum, gen, in this point in my life, care poate să facă cineva, este să mă întrebe, ok, ați vorbim de like, what's a no-no, what's a yes, știi? What's, etc. Când este super consensual și este super, gen, nu vreau să fie acum ca la Ikea, Nu era știi? tipul ăla de pe TikTok, ci că da, nu înseamnă și Maybe. și... Well. Dacă ți-am zis că mi-e stilă de tine, lasă-mă, dracu, face. Serios. Este, cum să zic, da, știi care e chestia? Eu Așa. sunt de părere că când e nu ăla așa, maybe să simte, frate, e flirt, așa, adică deja ți-am permis, Știi, usually după un nu, maybe din ăla urmează persoana care a zis nu, maybe să facă o mișcare, știi? Dar dacă persoana a zis nu e nu. Uite, la noi, la homosexuali, se practică foarte tare din nefericire și a fost normalizată for some fucking reason, dar nu la mine acasă, hărțuirea sexuală. Oh my god, doamne. De câte ori am fost apucat de cur și de randomly și erau, nu, că mă vrei. Și eram, nu știu cum te cheamă. Who the fuck are you? Indiferent că how stereotypically sexy you are, I don't give a fuck. Nu mă atingi fără... Bine, eu sunt și foarte crazy cu atinsul. Foarte bine. Știi? La eveniment când Da. a venit, ne trebuie Nicola și m-a apucat de cur for no reason. Ai zis, O să pun blip. Și eram gen, what the fuck? Știi? Asta mă enervează, gen, cât de tare bărbații au normalizat chestia asta de a avea secrete împuterniciți asupra corpurilor altor oameni, știi? Oh, da. Și nu pot zic că n-am fost și eu în tinerețile mele în clasa 6-a, gen, eram și eu cu băieții, gen, haideți fetelor, nu știu ce. I wanted to be one of the boys și îmi pare extrem de rău că am luat în acel comportament, but like, nu știam mai bine, aveam 11 ani, știi? ea e copil. Asta zic. Dar totuși că unii părinți, doamne, deci... Eu nu sunt părinte, deci nu știu, n-aș putea să dau cu părerea. Dar mă gândesc că, fiind copil, am sentimentul că copilul trebuie și cel mai mult pe tine ca părinte. Deci dacă ești un om bun și creezi o relație cu el, copilul tău o să meargă pe încrederea ta, știi? O să fie deschis, să zică... Total. Deci eu cred că părinții nu știu să fie... Eu sper să fiu o mamă corectă. Mai hope so. Eu cred că o să fie o mamă excelent. Deci te văd mamă de băieți. Nu Mamă știu de ce. băieți? Te văd mamă de băieți maxim. mi-a Nu, dorit cred fete. că o să ai gen 2 băieți și apoi o fată. Așa te văd. Total. Cu Dar nu știu- reproducerea la Nu știu. Cred că proiectez că noi suntem 2 băieți și o fată, știi, dintr-o căsătorie. Bă, mi-aș dori, așa ia zice și zi. Silvestru, că vrem 3 copii. Hai. Da, acum, sincer, în ultima perioadă chiar mă gândesc la copii. Și am și eu o vârstă. Asta este. Chiar dacă nu mi doresc atât de mult, adică nu că nu-mi plac și că n-aș vrea,
Da, e o responsabilitate. Este și mai ales în Este o economia asta, responsabilitate. pe lumea asta, în economia asta, girl. Da, Doamne, pe lângă banii, că te rupe la bani, efectiv zici că ai datorie la nuțul cămătarul când ai un copil, deci Efectiv. te rupe cu Efectiv. 200 de milioane numai să-l scoți de un chizdă, adică e așa. Absolut. Dar, nu știu, să ai, mamă, să-ți biere în mall sau undeva să înceapă o criză de draci, păi îmi vine să... Dar nu e ok. Nu e ok, gen, nu poți da în ei și nu poți să... Am văzut un clip pe TikTok în care Aia nu e soluția. nu e soluția. No. Eu urăsc faptul că cineva gen ridică mâna la mine, îți bate palma cu mine și eu fac... Ups. Știi? Deci nu e, și mi se pare de complicat numai a crește, a educa oamenii care educă copii, deci din generația noastră care au copii așa frumos, educați, respect maxim Sincer. și să-l ai și pe viață, gen, e pe 20 de ani, știi sigur că e pe banii tăi. Absolut, absolut. Nu știu, eu și faptul că îi facem aveți grijă cu cine faceți copii fetelor. Oh! Aveți Oh my grijă cu mâna pe corazon, Așa. cu cine faceți copii. Efectiv. Pe lângă faptul că iei toate genele de la el, că ți le dă copilul, mamă, genetica asta e bombastică, nu știu foarte multe, nu sunt eu, dar măi, cum te dezechilibrează hormonal, cu toate, cu... Total. Și pe lângă faptul că aveți grijă cu cine faceți copii, gândiți-vă că l-ați născut, a ieșit în voi și voi nu sunteți femeia fatală. O să fiți cu depresie, ok, să fie un bărbat care să înțeleagă cum funcționează biologia, cum sunteți voi ca femei, nu mai zică că ești isterică. Nu ești isterică, ai nevoie de suport. Da, aveți grijă pe cine lăsați să... Total. Asta e o chestie care nu înțeleg eu. Gen, băi, înțeleg, mai ești relații cu oameni, în orice relație trebuie să fie endgame, știi? Adică, uite, eu sunt nebun și vreau, gen, who I'm dating, bă, gen, preferabil să mă căsătoresc cu persoana aia, știi? vrei Asta forever. zic, forever! Și asta mă enervează, că mi se pare că acum în generația asta actuală e like, forever e scary. De ce? Nu, știi? De ce? De ce nu? De ce nu? Asta zic, gen... De ce e scary? De ce e scary? Tocmai, De ce? cred că I think it's really cool. Well, pentru că trebuie să te pui efort și trebuie să ai interesul. Știi? Păi gândește că sunteți două persoane care au traume. Cât de bun ar fi omul. Da. Eu sunt de părere, chiar vreau să-ți fac un TikTok pe subiectul ăsta. Eu cu Silvestru am sentimentul că mă înțeleg mai bine acum decât la început. Știi vorba aia că la început era dușmere? Nu, la început nu te cunoști, reacționezi după cum crezi tu. Total. Ai tu niște impresii făcute cum sunt ele, cum sunt bărbații despre noi, știi? Și să vă ciondăniți și apoi vă reglați. Mi se pare că pe parcurs te reglezi, toată viața te cunoști și faci eforturi, că uite, lui nu-i place aia la mine. Nu îi place că sunt împrăștiată și că las hainele peste tot și că nu spăl vasele, nu le suport. Nu suport să spăl vasele. Nu, chiar nu-mi place, sincer. Înțeleg total. Să spăl vasele, să dau cu aspiratorul, mai mă omori. Bine, ești chiar, dar să nu... Da, ce-ți place? Sau cum mă pun? E liniște. Mă, la mop e liniște. Înțeleg, că la vase e apa. Bine, mie îmi place spăl vasele, că îmi trăiesc fantezia mea de Loredana, videoclipul Apa cu Apa, e la la la. Știi? Sunt gen la. În fine. Dar uite, cum îmi place să dau. Mi se pare niciodată că nu dau perfect. Eu sunt ocedist, puțin rău. Da, îmi place să... Au, pe bune, dacă ar fi să zic ceva, chiar nu-mi place nimic. Sincer. You know what? Da, ar fi frumos să nu fie nevoie să facem curat deloc. Cum ar fi, băi, să fie toată, gen să facem cu toții în același timp odată curat și după să păstrăm. Dacă ar fi să zic ceva ce urăz în sufletul meu, este să dau cu aspiratorul. Chiar asta, mai bine spăl vase. E prea multă gălăgie. Acum mai azi Dyson. 4.000 de lei pe un aspirator, pe bune. Nu, e mult, mă. E mult, în același timp. Sincer. Dacă aș putea, aș da, probabil. Ce mai vreau le-aș lua, sincer. Am și eu asta zic. Acum n-am bani. Gen, n-aș da acum, dar am tendințe consumeriste. Da. Hei, iartă-mă că sunt om, iartă-mă că sunt, gen, I'm just a boy, you're just a girl. Încerc să nu fiu consumeristă. Încerc zilnic. Și eu, uite, de exemplu, am fost foarte mândru de mine, deci ieri mi-am terminat tubul de pasta de dinți după și mă spăl de 3 ori pe zi. Like, I'm la ore fixe chestii, o să nu-ți cu capul. Okay. Și dacă nu pot să fiu acasă, măcar gumă, știi? Okay. Că am frica asta de gura mea să nu... Da, it's kind of crazy. Dar înțeleg, e ok. Și... Deci dacă nu am stat efectiv să stau cu tubul să-l fac gen plat și l-am tăiat după. Dar vezi că
din aia de stoace tot, o dai la manivelă. Așa. Știu, da, îmi face mie plăcere să like... Ok. Știi, mi-aduce aminte de zilele mele când voiam să mă fac patiser și... Că te-ai găsit cu pastă de dinți. Da, păi bine că la fel făceai și cu Da, eu am duiu. That's kind of the same. Și mă face să mă simt like, urmează să fac gen floricele pe un tort. Great. Știi? Nu sunt chiar atât de crazy, sincer. Uite, eu o chestie pe care o fac acum, mi-am dat seama că moda se întoarce Total. De fiecare și dată. nu mai dau hainele pe care nu le mai port. Le păstrez. Foarte bine. Că cine știe când o să am nevoie. Am dat foarte multe haine, dar nu-mi pare rău că le-am dat cu persoanele care nu aveau sau maica mea se ocupă de ele. Dar de acum încolo, ca să nu mai fie nevoie să mai cumpăr altele, Așa sunt și eu, gen, eu numai chestii care sunt obsedate pe care știu că o să le port la nesfârșit, gen, nu știu. Și plus că, cum ai zis tu, totul se întoarce. Adică urmează în curând să vedem iarăși a revenit Fedora. 2015. A revenit 2015. Da! Frate! Și 2015 și 2005. Iarăși se nu- poartă nu, ia- două maieuri pe o ia- pereche de blugi Da. cu talie joasă. Sau tricou peste bluză. Dar ce înseamnă asta? Că în curând ne întoarcem la 2017, care înseamnă bluze largi, coliere cu buvniță și mom jeans. Aia a fost groaznic. Jeans cu talie înaltă, skinny, de la H&M. Când erau 28 de lei 50 blugii, nu o să mă uit niciodată. Când dădeam 28 de lei 50 pe blugi și acum Am sunt avut, 60 de lei o pereche de Doamne, blugi. Doamne, sunt... Tot ce a fost în perioada 2017, eu am fost. Și nu zic asta cu răutate, dar face sens. Cred că fiecare are un an care în esență îi susține Stai un pic. energetic, știi? Că măștile alea în carouri, nu, bravo. N-am niciodată una, întotdeauna am vrut una, niciodată n-am luat una. Dar o să-mi iau una Am acum. avut una, am Un purtat-o, flanel din cred că și ăla acum bun. o am. Și o poartă maica mea. Să o făr înapoi, că vine momentul. Nu, că nu mai e oversize, e așa pe Trebuie să duc la SH-uri, fato. Încă Hai n-am să fost în mergem. SH-uri. Avem pe aici SH-uri? Multe. Vrei să Aici? mergem? Da! Would you like that? Ok, facem o șuetă, facem o șuetă. Și te văd sincer 2017. Maxim, Nu, maxim. nu, eu sunt Young 2K. 2000. Am cumpărat deja, am. Y2K? Young 2K, da. Ok. Îmi place. Adică de început Îți place? 2000, da, îmi place. Asta zic, gen nu... Ok, good. Sau nu Bravo neapărat pentru Young 2K, tine. nu neapărat Young 2K, mai degrabă secretară din anii 90. Talie Da. joasă, Kitten Hills și cămășile alea mulate. Office Siren. exact. Yes! Te văd, ești cu un ochelari din... Ți-ar sta bine cu o coramă din aia pătrată, Băi, am gen căutat de joasă. nebună, am căutat de nebună. Mi-am dat de pe AliExpress, trebuie să recunosc. Mi-am dat comandă pe AliExpress de o ramă, că am văzut eu în Trebuie să review-uri. zici, găsim aici fix la partea Ramuze H, care vine din astea așa Da? la 5 lei, știi cum? Păi mergem. Mergem. Îți Ce-are? arăt după. Eu sunt sunt... chioară. Am cea mai șmecheră hartă de SH-uri și vintage shop-uri. Păi, Știu, am tot zis că mergem, dar am... mi-aș dori să lase YouTube-ul să mă lase să zic vorbe murdare. Mi-aș Dar dori. tu, Adina, eu nu aș cenzura vreodată o femeie la mine la podcast sau un Nu, homosexual. că știu că nu, Un bărbat aș știu că cenzura. YouTube-ul Dar nu, poți să nu te lasă, zice că e problems, big Adevărul că problems. abia am intrat și eu pe programul de bani, finally. Nu mai spune asta pe internet, să știi lumea că ai faci bani. Dar nu mă interesează. Genuinely, nu fac nimic încă, că nu am 1000. Follow, dolari. tapa, like, let's fucking go. Știi? Ok, trebuie să spun întrebarea, care aș Ok. să ți-o pun la începutul podcastului, care este, oh my god, mi-am uitat segmentul. M-am emoționat! O să începem cu ce te scoate din pâine săptămâna aceasta. Pentru că... Ce mă scoate din pâine? Adică Ce ce mă scoate scoate din din pâine? pepeni? Da, dar este la din bulangeria, pâine. deci este pâine în loc de pepeni. Right. Tu asta e pe bune sau mai... Măi, da, eu știu că e o expresie, gen, mai scos din pâine. Ce te scoate din Mie pepeni? mi-a spus când eram mic, gen, mă scoți din pâine. Nu, cred că nu știa ce ți-a zis, jur. E din pepeni. Mă La scoate- mine s-a lipit din pâine, că de asta gen, eram, fac gen bulangerie. Și apoi eram, oh my god, expresia mă scoate din pâine, că am căutat pe Google. Dacă nu există, well, acum există. So, Da, e ok, dar e din pepeni. dar face sens că, like, scoți Dar, hei, miesul în din fiecare pâine. zonă din țară e cât o vorbă. Deci Asta liniște. zic. La mine, la Comuna Tunari, lângă București, Ok. se pupa din pâine. Dar pâinea aia la 1,50 €, știi, care dacă o lași puțin afară îți face bocnă și o moară pe Franzela cineva. aia. Franzela aia. Da. I love it. Bă, da, când eram mic, când E eram bună. mică și mă duceam la magazin să iau doar la zile mari, când făceam maică mea pâine, că noi avem cuptor, maică mea face pâine doar în casă, cu tărâțe, cu semințe, de când mă my știu eu God. face pâine. Cea mai bună pâine, totuși. Yum. Dar când nu avea timp, mă duceam și luam și eu pâine de la... Și era așa bună, că era moane, oh my god. Pâinea lui maică mea era așa, fiind mai... Era ca lumea, pâine de aia, de... Nu vine.
Da. Trecem peste. Ce te scoate din pâine? Mă enervează, Așa. în primul rând, oamenii care nu știu glumă. Ah! M-am tatuat cu sarcasm pe mână ca să înțeleagă oamenii că glumesc, mă. Eu glumesc, eu sunt Ecaterinca. Sărățică sarcasm? Da. Nu suport oameni. Când văd unii care îmi zic pe TikTok că nu se spune pele, se spune piele. Na, să moară calul. Pe bune? Dar ce ai cu calul? I love calul. Ai tu o vendetă at this point potriva calului. Chiar mă gândeam să schimb vorba asta. Calul. Știi asta? Frate, trebuie să omorâm calul. Hai să găsim o dată. Hai să omorâm ce? Cineva care chiar să moară Trump. Să moară Musk. Nu, acolo nu trebuie să moară. Trebuie să moară în chinuri și în schingieri și în treptat și lent și dureros. Așa, gen, vreau să... Actually, this is crazy, nu zic asta e podcast. Sau, it's fine. Gen, vreau să pun așa gen un cârlig pe un număr și nu pe un număr, înceap să trag așa de pielea lui în jos, câte un centimetru pe zi. Câte puțin, până rămâne gen skin alive. Ok. Mă uitam la Saw foarte mult când eram mic și la din asta. Da, eu sunt fan filme horror, mă uit, gen, râd. Am nicio problemă. Mie nu-mi plac filmele horror psihologice. Alea mă Pot să rup. plec. Colul înainte de Pride Month? Mă lași singur. Mă uit la True Crime. Chiar îmi place True Crime. Dar de fapt, la un moment dat, a devenit plictitor. Pentru că toate sunt făcute de bărbați care ori sunt geloși, Exact. ori sunt proști, Exact. ori vor bani. Știi că de ce vor să moară ca să le ia banii? Absolut. Ori le s-a sculat ranga și... Total. Pistă. Total. Atât. Atunci să știi. Și chiar mă plisesc, zic, ok, mă iau draci, nu mai e nimic. Dar m-au ajutat foarte mult True Crime ca să mi se deschidă ochii, să văd că nu e toată lumea. Eu aveam impresia că toată lumea e bună, mai de mult. Credeam că toată lumea este nice. Așa face religia să crezi. Toată lumea are cele mai bune intenții în spate. Era să ajung, băi, într-o zi. Eram la Unirii, mă duceam la cununia unei prietene și m-au oprit să iau flori. Nu luasem flori, că m-am oprit acolo ca să iau flori de la Unirii de undeva. Așa. Și era un tip. Și a venit la mine și a zis, vai, ești foarte frumoasă, ai o piele așa, la. Vrei să vii să facem un make-up, nu știu cum? Hate it. Și eu am zis, da, sigur că eu ne glumei n-ai. Și m-au sunt sub stolul mall-ului de la Unirii. Ceea ce, cică, se făcea un make-up, dar când m-a luat așa cu o stare de... M-a lovit un pumn în stomac în momentul când am coborât scările și mi-am dat seama, băi, ceva e neregulă totală aici, am văzut niște fete jos și am zis, scuză-mă, de fapt mi-am seama că sunt întârziere și am fugit repede pe scările în sus. Foarte bine, Doamne. Oh my God. Da, îți dai seama? Ce se întâmpla? Gen, what the fuck, dacă chiar putea să fie make-up, pe bune, dar putea să nu. Deci eu fazele astea am auzit toate multe faze în care, like, fete luate, intrate peste ele în casă, mințite. Așa. Deci, yes, eu alergam 16 km în fiecare dimineață în perioada când eram în liceu. Oh, wow. Aveam sală la maraton și asta era, da, eu nu începeam ziua decât cu alergat și alergam, asta era media 16. Și eram la țară la maica mea și alergam 2 comune, practic, ieșeam de la mine, mă duceam pe câmp, ajungeam la capătul unei comune, mă întorceam, mergeam până în cap, în fine, și făceam treaba asta că erau 16 km, așa, circuit. Și pe lângă faptul că mă claxonau toți și dubarii, a oprit unul lângă mine și mi-a întins un șomoc de bani așa și a zis, urcă. Mama, am băgat o viteză, bine, putea să oprească, să mă ia. Că îmi pare rău. Da. Și am scăpat. Și de atunci a venit maica mea cu mine. Venea cu bicicleta și ea mergea pe lângă mine și eu alergam în spatele, gen, să-mi dea și ritmul. Da. Și nu e prima oară, adică fetele chiar pățesc chestiile astea. Deci, Da. pentru noi, hărțuirea E la ordinea zilei și e așa, nu ne mai afectează. Dar de-aia bărbații au impresia că, mare căcat. Nu e mare căcat că nu îl facem noi să fie prea mare, că ne-am obișnuit cu el. Exact. Noi se frustram, uite, eram vara trecută pe stradă și eram cu o prietenă și era, băi, full îmbrăcate, etc. Gen, era îmbrăcat ca tine, tricou larg, blugi largi, nu era, chiar putea să fie oricum și în izda goală, că este fix problema ei. Și
efectiv las omul ăsta, eram și eu lângă ea, deci nu avea cum să o vad, neapărat las geamul jos și face că mamă, făi, ce te-aș Mamă, nu, dar la ăștia, dacă se întâmplă, când se mai întâmplă, le zic, da, nu, care șmecher, tu vezi ce burtai, ce urât ești. Nu, Bune, asta e energia pe care trebuie să o dai înapoi. Bun, eu știu că sunt bună vorbă, dar tu ești urât cu spumele mării, ești vomitat de dragonul din Shrek, ești nebun. Ce scuze, nu e frumos să-i bate shaming, dar eu sunt de părere. Nu, așa. Eu sunt Nu, fer că convinsă. sunt de acord cu tine. De asta. Nimeni nu merită să fie hate-uit, shame-uit. Mamă, dacă când văd o persoană că e bully de ăsta nesimțit sau de ăsta așa, gata, mi se activează ura și hate-ul și body shaming-ul. Eu nu merg pe body shaming și hate decât dacă mi se oferă înapoi. Gen, dacă ei încep cu asta, baby, ai deschis cutia Pandorei. Deci le-am toate pregătite, am așa, mitraliera. Mi-am antrenat creierul ca să nu dau cu hate, încât nu mai știu să mai dau cu hate. Dar știi care este preferata mea să o fac? Mea de părinților, dar nu direct. Le zic, pare că te-ai iubit actul. Meritai să fii iubit așa cum ești, chiar dacă n-ai ieșit bine. Câteodată intru în comentarii și le răspund așa mai pe Caterinca, dar unii nu prind Caterinca. Băi, nu! Nu prind Internetul băbele. românesc este alergic la Caterinca. De la, Mi-a zis unul și că eu am zis într-un TikTok, mi s-a părut amuzant că să vedeți care a fost actrița favorită a iubitului vostru în copilărie, că dacă semănați cu ea, Sanchi, știi? Aha. Zice unul, înseamnă că lui a plăcut calul din Zorro. Tornado era un cal șmecher, Legit. avea prestanța lui de Also, cal. știi care este cel mai șmecher cal din lume în acest moment? Megan Thee Stallion. De ce ai spus asta? Glumesc. Băi, Megan e... Megan, păi she's a stallion. She said it. Este stallion. Megan e... Energetic ești Megan Thee Stallion Cred că to m-am me. uitat la toate... Ăla de la Coachella nu, m-am uitat la toate videoclipurile pe... cu Father Figure. Au! Same. Și în slow motion, cum mi se muncau bucile așa, moa. Genuinely, eram like, am I turning serious? Apoi nu, but because it's just like energetic. E ceva acolo. I don't know. When she starts twerking, se alinează planetele. I swear to God. Dar uite, Chiar acum mă imaginez. gen, am văzut TikTok-ul cu ea în rochea aia albastră care se mișcă, sau aia roșie. I'm just like, I will be your father figure. Put your tiny head in my... Bum, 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 bum. Nu, genuinely. Dar Megan... sunt alergici la Caterinca în comentarii și Bă, dar mă creatorii mai gândeam, mari ăsta e din numele România... Da, o cheamă Megan. Ei? Nu. The Stallion? Nu. E altceva, dar nu mai știu. E de scenă dată, nu? Da, Cum e da. Cardi B. Asta o cheamă... Nu mai știu. Bacardi, bla, bla, Are bla. niște un nume ăsta dubios. Da, cum e Onika Tanya Maraj, în loc de Nicki Minaj. Her name's Onika Tanya Maraj. Mișto. Yeah, Chiar e cât tare. mișto. Păi ce, eu sunt Problematică Nicki Minaj, din păcate. din nefericire. Nu, chiar m-a dezamăgit maxim. Faza aia cu... Iubitul ei... Lasă, PDF. soțul asta oricum o știam, dar ce rapper bărbat nu este lately, știi? Mi se pare că când I'm like, you know what, this might be the good one, după afli. Știi? Dar și Caterinca asta, sunt alergici la Caterinca și în comentarii și conturile mari de TikTok s-a alergici la Caterinca, gen, băi, eu vreau să văd pe oamenii ăștia cum să fac puțin de râs. Tu nu faci nimica pentru atenția cuiva. Gen modul în care fabrici. Adică, of course că fabrici cât să, îți faci contentul să performeze, dar tu nu-ți fabrici personalitatea ca să, gen, tu ești just as funny and cool in real life. Eu pe TikTok, așa sunt și în viața reală. Da! Poți să confirme asta. A? Poți să confirme asta. Serios, pot să confirm. Da. Deci nu, Total. Nu există. M-am întrebat la mai multe evenimente. Dacă vrei postez, dacă nu tai, nu știu. Face... tu chiar ești ca pe TikTok. Tu nu? Efectiv. Tu nu? Efectiv, tu nu obosești? Eu câteodată trebuie să obosesc pentru că știu că trebuie să fiu eu. Și... Sunt gen, God. Bine, varianta chiar sunt ca pe TikTok, de eu, că ești ca pe TikTok, like, la bază, but like, n-ai cum să fii 100% ca pe TikTok constant, că pe TikTok mai băgăm gen puțin pe TikTok benzină. sunt Caterinca și fan și nice. Cum nu sunt, pe TikTok nu mi-am pus niciodată părțile mele triste, nu mi-am filmat niciodată plângând, nu că aș considera că e cringe, câteodată simți nevoia să spui ceva când plângi și pui telefonul și filmezi și Foarte bine. unele sunt cringe, unele fete fac
sunt cringe, sau unii am văzut și bărbați care să prefacă plâng și așa, dar uneori chiar vrei să vine să plâng. Eu dacă aș face, eu sunt foarte plângăcioasă, plâng mult de tot. Și la fel. Doamne, ce Plâng place să în plâng. continuu. Uneori chiar îmi place să plâng. Este cea mai bună chestie. Iubesc. Mamă, Iubesc. chiar plâng mult. Și pot plâng și la comandă. Dar și nu, toată nu mă mi-am fac să pus plâng doar ca niciodată să plâng. dramele. Adică gen să zic Ofurile tale. așa sau să mă vai de chestii. Atât. Asta simt și eu, că mi se pare Dar că... să știi că, uite, în ultima perioadă am făcut și eu chestii mai serioase, uite cum am vorbit despre unele subiecte de la terapie, am încercat să fiu mai serioasă, știi, n-am și partea asta mai... Da. Dar, da, nu sunt, mai și plâng. Mai și plâng. Foarte... Adina mai și plânge câteodată. Da. Nu, hei, nu plânge, Adina. da. Nu plânge. Stai să mă gândesc. Ce mă scoate pe mine din pâine? Din pâine, mulțumesc. Așa. Din pâine... Ok. Mă enervează tot scandalul cu macele pe TikTok. Mi se pare bazat puțin rasial. Când se apucă, ok, înțeleg, gen, lasă faza cu prețul. Deși prețurile de producție, băi, e 500 de mililitri de eu înțeleg produs. de ce e 45 de lei. Și la Macea fel. E mult mai scumpă decât cafeaua. Da, și mașina de făcut, și plasticul care este branduit, gen, este un produs scump. Și înțeleg. Stilul de a face și plus că e Asta jumătate zic. litru. Zoso, I'm gonna say, e foarte fucking bun. Am fost la Luluz de 3 ori. Și aici nu mă doare să Bine, fac a reclamă zis că este cineva- female owned. So. A zis cineva că adevărata macea este fără zahăr adăugat Da. și are gust de gazon. Să știți, am băut și de aia originală. Nu-mi place, dar înțeleg de ce o bea lumea de sănătate, că e foarte sănătoasă. E foarte sănătoasă. Și teoretic are niște beneficii și noi punem zahăr, dar am pula așa, adică... Da. Și nu mai e Uite, chiar eu pun o macea. linguriță de miere și mi se pare că taie total, gen nu taie total, but definitely, mie îmi place oricum gustul ăsta de... Gazon? Nu vreau să zic gazon, cred că nu mi se pare gazon, e Mă gust de scuzați, ceai eu beam verde. Macea, Știi? problema că nu era macea, beam ovăz. Știi că e ovăz verde, pudră, știi cum e macea? Serios? Da, groaznic, nu vă recomand. Luați-vă o pastilă dacă vreți. Gen, cu ce ajută? Păi maică mea este almond, de-aia știi, totul e făcut în casă, știi? Am înțeles. Și face smoothie-uri, face tot felul de chestii. Dimineața la prima oră, ea nu bea cafea, nu a băut cafea niciodată. Ea bea suc de pătrunjel cu sfeclă și lămâie. Da. Și este cea mai sănătoasă persoană pe acest pământ, adică De sănătate, da. Chiar e foarte spirit. strong, e spirit. Foarte bine, Sănătate top. mă bucur. Colesterol, zero. Măi. Dar mă enervează chestia asta, că like, au dus-o, mi se pare puțin... În extremă? Da! Că Îi place. A? Nu, ea nu face, îi place de moare gustul tot, e nebunită, cum beau ăștia macea verde cu apă așa. Așa bea, tot nebunit la sucurile, tot. Nu, maică ta. Ok. Nu. N-am nimic cu doamna mama de Adina. Doamne, ce cât de bune, zic, mama, e sfeclă, what the fuck, e bună. Și mi-e plac un green juice din ăsta fără nimic dulce, câteodată gen mă simt cea mai sănătoasă persoană pe pământ. Sunt like, Uite, visul meu este... toată lumea este geloasă. Să cumpăr un stopător de fructe, dar că n-am să-l pun acum în casă. Chiar nu am. Am avut unul și era the best, fiind de dimineață. Mi le pregăteam cu soare înainte, când eram în gimnaziu. Da. De dimineață doar veneam și l-aruncam și eram... Și mă simțeam, eram... Da, să bei un suc de... uite, pătrunjelul e foarte bun pentru inimă și de altă taică-miu să... Iubesc pătrunjel. Un suc de pătrunjel cu lămâie, bombă. Dacă, Doamne, tu seama ce sănătate ai avea dacă ai bea un ăsta? Nu de fructe neapărat că au glucoză, ci că sare direct. Da. Dar de legume, o chestie. Pui lămâie, le-a luat toată greata. Oricum, deci, ce că de dimineață nu e bine să bei, gen, nu e bine să consumi zahăr, că it spikes your insulin, gen îți și fute nici insulina. cafea pe stomac gol, dar... Eu am băut ani de zile cafea pe Balkan stomacul gol. breakfast. De multe ori, mai rău decât un bărbat misogin, este femeie cu o misoginie internalizată atât de nasoală, că o să Eu, facă sincer, le consider orice... victime. Sunt victime ale patriarhatului. Sunt victime ale patriarhatului, but Până într-un știi care e punct. chestia? Ok, Până dar într-un punct. eu zic până la vârsta, zicem, de 20 de ani. Când, fata mea, ai telefon în față, ai resurse, Poți să te ești informezi. online, poți să te informezi. Pentru mine nu mai este scuza de like, uite, acum 10 ani homofobie, nu, acum 15 ani homofobie eram like, bă, mai greu să afli din România, eu nu vedeam oameni homosexuali în România, înțeleg. Dar în 2025 tu să fii homofob sau misogin,
Mama, ai cărți care îți explică clar chestii care nu ai cum să le alegi. Ești un om rău, punct. Ești un om rău. Ești un om rău, dezinteresat, Sau plictisitor, ăștia cu animale, jalnic. care nu suportă animale. Don't get me started. Cum adică? Nu suportă animale. Nu te suporți pe tine, adică? De ce? What? Te uiți la un iepure și spui că le pe grătar? What the fuck? Mi se pare terifiant. Oh, ce funny suntem. Also, urăsc glumele de autobază. I hate them. Nu suport stand-up-ul din România. Nici eu. Nu neapărat din România, stand-up-ul în general. Mai sunt câțiva băieți care fac glume ca lumea și nu se Stand-up leagă făcut de de femei neveste, neveste. Am mai asta. Singurii stand-uperi care chiar sunt buni sunt femeile stand-uperițe, deși nu toate, că și Nu unele toate, mai că fac... mai știu unele care Da, au nume. cunoaștem. Dar și câțiva stand-uperi homosexuali, aia care nu fac la glume de like, aseară am ieșit în oraș și m-am făcut cu 4 băieți. Isn't my that God, funny? Oh my girl, oh my god, can you fucking believe it? Ok, Mă doare mijlocul. iartă-mă, aproape am terminat. Nu, gata, e ok, stai să mai mă întorc pe partea Așa, mai facem o schimbare de poziție. Bum șacala, că Că e frige, fierbinte, frige. Păi nu, cred că asta ar trebui să fie sezonul 1, episodul 1, dar cu ăla că vorbim noi. Pe bune zic. Sincer. Ok, deci, întrebarea de final este care este bulangeria ta preferată? Adică care este, de exemplu, ce aș răspunde eu de obicei, da? Okay. Deci poate fi o chestie, să zicem, homosexuală care s-a întâmplat online sau persoana homosexuală sau like, poate o chestie care este homosexuală adjacent. Gen, uite, pentru mine, Lord, cântăreața Lord, a scos o melodie săptămâna aceasta, okay. Și eu ascult de când aveam gen, fuck. O chestie stil da, gen poate fi și pop culture, orice. poate să fie și o persoană homosexuală, poate fi și o persoană o chestie care se leagă de homosexual, care ți-a plăcut, gen ceva care să fie, să zicem, care s-ar denumi bulangeristic. Când îl pupă Silvestru pe prietenul lui ce mai bun pe frunte la plecare. Sau când îl pensează pe stradă, pentru că mi se pare că gen, ieșea pensat după el și dacă suntem într-un spațiu, în parc, Greta să pensează. Și gen, dacă stai așa pe bancă unul lângă altul, îl vezi pe Silvestru. Ador! Da. Tu știi cât de tare aș vrea să am un prieten bărbat? Care să nu fie nebun și să aibă astea. Oh, nu punem la pe mine, nu punem Da. Gen, pentru că eu cred că eu acum ce m-am dezvățat foarte tare și acum învăț să fiu prieten cu bărbați. Pentru că nu mi se pare ok să urâm toți bărbații, mi se pare puțin extremist. Nu, nici mie nu mi se pare. Cred totuși că și bărbații care sunt ok suferă la fel ca femeile, în sensul că sunt stigmatizați de bine de alți bărbați pentru că sunt feminiști, adică gen, feminismul e o normalitate. Misoginismul e boală. Pentru mine misoginismul trebuie să fie ilegal, cum e fascismul. E ilegal să fii nazist. E ilegal să fii misogin. Total de acord. Ce înseamnă nazism? Face căcatul, vrea să omoare o anumită rasă, o chestie. Păi și misoginismul vrea să sclavească femeile. Păi ar trebui să... Exact. Mă scuzați, îmi dau cu atât de mult n-am păr pentru că n-am mai avut păr de mult. Că am fost rasă în cap și mi-a crescut părul. Da, foarte bine. Eu am avut părul lung în liceu și eu în continuare, chiar că nu mai am părul lung, tot fac așa. Da, nu știu, îmi place să-mi bag mâna. E fun! E superb! Încă o chestie... Gayistă, dacă pot să zic așa. Așa, te rog, gayistă este și mai bun, așa. Mi se pare crazy non-binarii care pot să se machează și ca femei și arată impecabil și sunt și bărbați și arată impecabil. Știi cum sunt tranzițiile alea? Da, ca gen ăștia care tot... Ca trăsături androgine. Da. Da, mi se pare mișto treaba asta, mi-apare, dacă să mă uit, ce doamne tu, sau tranzițiile cu femei lesbiene care sunt foarte sexy, mă uit la lesbiene, pot să zic asta pe internet? Total, hei, și câteodată și mă mai uit la gen femei lesbiene care comunică trăsături și caracteristici total masculine, știi? Așa, și sunt gen, I know you're a woman, but there's something energetically here that I'm just like, you could be, I could be your father. Și mai îmi place și eu sunt de părere că există extreme în orice categorie. De acord. Dar îmi place chestia asta că mă simt safe around gay people. Sincer, pe bune. Yeah.
Adică știu că sunt și persoane problematice, nu toată lumea, dar Absolut. nu știu, mi se pare că alt soi de oameni, domne. Alt soi de Am fost și noi, pentru că, dacă stai să te gândești, homofobia vine doar din faptul că bărbații au exercitat trăsături feminine, ci doar o misoginie transpusă la bărbați, right? Că pe ei asta Mamă, enervează, da, faptul că suntem feminini. pe Sorta TikTok. kinda. Iubesc TikTok-ul. Eu iubesc TikTok-ul. Eu nu iubesc Și TikTok-ul eu. că postez eu pe TikTok în niciun caz. Și dacă nu postam, iubesc TikTok-ul. Sunt atâtea story time și zic că oamenii sunt deschiși. Doamne, TikTok-ul a deschis mintea Sincer. de la oameni. Sincer. A deschis minți. A și prostit pe unii, dar Total. dacă nu te lași prostit, nu te prostește nimeni. Dacă îți cureți foarte bine filtrul și for you page-ul, ești ok. Dar sunt așa multe informații bune pe TikTok și mi-a apărut aseară un tip și a zis că el și-a dat seama că este gay în momentul în care și-a dat seama că iubește femeile și nu le urăște. Same. Știi ce zic? Same, pentru că eu am crezut faptul că eram de obsedat de femei în sensul de like, ele ca persoane, am crezut că like, îmi plac fetele, știi? That was my biggest thing, pe lângă altele traume de ale mele, că eram like, dar în momentul în care mi-am dat seama că eu nu iubesc femeile sus de like romantic, știi? Iubirea romantică este doar o chestie chimică, știi? Este la fel ca, gen, o referință este că este intimitatea Iubirea aia. e tovărășie. Exact! Nu! Thank you! Legit! Cele mai bune relații, cea mai mișto relații pe care le-am văzut vreodată, eu n-am fost într-o relație vreodată, n-am avut când nu a fost să fie, pur și simplu, știi? Dar eu cred că acum aș sta într-o relație atât de bună cu cineva prin faptul că, like, eu știu că o relație bună cu cineva este bazată pe o prietenie bună, pe o comunicare deschisă și o relație bună o să îmbunătățească toate relațiile din jurul tău. Prin faptul că te învață cum să comunici, să fii cu adevărat tu. Și aici vreau să punctez pentru fete. Deci, Doamne, Please. fetelor, Punctează. Doamne, Maica Domnului. Punctează, răspunctează, go for it, queen. Ce influență poate să aibă un bărbat bun în viața Oh my God. și ce influență poate să aibă unul prost. Absolut. Doamne. Absolut. Deci, alte persoane. Lăsați în comentarii dacă aveți experiență de genul. Adică Vă rog. am văzut fete care... Știi trendul ăla cu când eram cu el și când nu mai sunt Când cu nu el? mai sunt cu el? Băi, Deci, te zici că ai fost în Alcatraz. da, you can tell. You can tell, dar poți dai seama, Îți știi? dispare magia din ochi. Uite, Clipirea. Da. Ești zombie, nu mai crezi. Ești deci, de câte ori mi s-a întâmplat, gen, am avut o prietenă în facultate, nu în liceu, care s-a cuplat Așa. cu un așa băiat. prost sau bun. Adina, vai de viața mea. Deci ca să-ți spun, eu sunt foarte mare fan Taylor Swift, în fine. Și pentru mine când scoate album, pentru mine este închideți telefoanele, închideți geamurile, am de ascultat. Mie îmi place muzica foarte mult. Uite, un lucru despre mine, eu nu iubesc pe nimeni așa mult, niciun artist, n-am o plăcere muzicală, nimic. E ok. Da. Foarte bine. Mă gândeam așa, wow, cum ar fi fost să-mi placă și mie. E una dintre, pasiunile mele. Dar cine știe, ai timp. Cum se numește? Trupa Nuanțe. Nuanțe, n-am auzit de ei. Nu? Nu. Vrei să spun acum ceva? O să ascult. Nu acum, după N-ai voie, de da. copyright infringement. Nașpa, e urât din partea voastră YouTube. Știi că din cauza ta tot zic thank you, thank you, Thank you, da? thank you, oh my god. Și scriu acum thank you. Adina are cele mai bune stickere pe WhatsApp. Sincer, de fiecare dată mă surprins cu un sticker nou și îmi faci ziua. Le salvez pe toate. 200, să știi. Am 200 de stickere. Și aveam mai multe, dar am schimbat telefoanele și mi-a fost să le trimit pe toate. Eu mai am stickere cu my ups. Dacă îmi place cineva, îl fac sticker. Și le folosesc în Ba, dar contexte nu ți le nasoale. trimit. Am și eu cu persoane de-a Și tu mea. ai? Da. Ah, perfect. Adică, nu poți să trimiți de alea unor, dacă nu știi contextul, știi? Total, nu, gen, cel mai bun sticker e ăla cu puțin inside joke, știi? Exact, Sau ăla random, gen, mi-ai tu. Ăla cu logică, ăla vreau să mi-l tatuez. Vorbesc serios. Te rog. Deci eu nu pot, eu am câteva cuvinte pe care le pronunț și mă gândesc la... Care sunt cuvintele tale care le pronunți constant? Ca să zic că este foarte bulangeristică homosexuală, gen cuvântul Mă piși în unii. sus când am drăci. Mă piși în sus. Mă piși în sus? Sau nu merge nimic bine. Mă piși în sus. Sau... Ce bun! Ce bun! Eu nu mai suport de vorba asta. Uneori sunt pe perioade și repet o chestie de foarte mult până mi se ia. De exemplu... Ne-am uitat, dracu. Pe dracu știu că zic de foarte des. Foarte Oh, da. Așa. Mă piși în sus. Așa.
Zic, sunt foarte mahalageacă din acasă, mamă, vorbim exagerat de amor, dar nu e nu, cine ne-ar, deci, dacă ne-ar auzi cineva și nu ne-ar cunoaște, ar crede că sunt într-o relație abuzivă. Super. Da, iar vecinii noștri, sigur, n-au sunat poliția încă, nu că facem scandal, dar odată țin minte că ne bălăcream pe bune. Ne jucam, ne prefăceam că suntem doi soți abuzivi. N-ai spălat că șterg cu tine până o chestie. Bă. Și eu ziceam, deci ca măta, ca nu știu ce. Da, și așa, da, la Catenica. El m-a pupat pe obraz, dar mi-a dat așa un semn. Știi cum te... Da, gen ți-a făcut un mini hickey din ăla pe obraz. Dar fix ai de la ochi, așa, nu știu cum. Oh my God. Și am ieșit din casă, fix n-a ieșit vecina. Și săraca era... Gen, am văzut mila din ochii ei. Eu zic, sunt ok, n-am nicio problemă. Ce face? Da. Sigur. Așa spun toate. Deci mă bucur foarte bine. Eu aud și pe ea cum se bălăcăște cu soțul, dar ei sunt pe bune. Dar când mă vede, deci deschide ușa, da, o fi rai, așa e, schimbă. Nu, eu mi-am băgat picioarele după 3 luni aici, după ce am văzut cei la ușă la mine și că faptul că eu n-am vecini în direcția asta și aici nu știu cine stă, dar se tot mută, ies, nu știu ce se întâmplă. Mi-am băgat picioarele. Poate e un Airbnb. Sunt foarte multe Airbnb-uri în clădirea asta, să știi, n-ai văzut ce e plin de căsuțe. So, I don't know, I like it. Poți pun muzică, n-am treabă. Eu cu muzica sunt belea, constant. Nu constant muzică. Să învârte și cântă? Mi s-a stricat acum, per mi-a pus cineva gând rău, când te prind, I'll fucking catch you, dar îmi pun la televizor, bag acolo, frumos, să mai bag la tabletă, știi cum rupe iPad-ul? Și mie îmi place să ascult muzică, dar acum mi-am luat niște căști, îmi dat 17 milioane pe ele. Fute-mă, cărți? 17, pe căști. Pe căști, dar sunt bune? Rup? Bă, îmi plac, sunt de la Bose. Rup, mi-am luat și acum căști după 2 ani de zile că mi-am pierdut AirPods-urile într-un club din București, cu o bilă mare luminoasă, ultima oară când am fost. Ok. Și le-am pierdut pentru că am dansat cu geanta deschisă și au sărit din geantă. Trist, mi-a costat o grămadă futele și în gură. Yeah. Adina, ce ai învățat astăzi? Ce am învățat astăzi? Ce ai învățat astăzi din această conversație? Mă piși în sus, eu știu. Sincer? Perfect. Sincer? Perfect. Asta cu pișatul în sus o să se păstrează, se pune canonic, va intra în canonul Bulangeria, o să... Zici ceva? Titlul episodului, mă piși în sus. Serios? Asta e titlul episodului, mă piși în sus. Bune? Da. Faci asta? Da. Păi îți le aștea jos? Că O să pun mă P12 în sus. Mă ușurez în sus. Depinde. Mă ușurez. Mă eliberez în sus. Number 1, ușurare sus. Frate. De unde le scot? Deci, nu, efectiv, bandă rulantă. Well, mulțumesc că ai venit. Mulțumesc de invitație. Mi-ai făcut sâmbăta. Genuinely. Așa să tot încep sâmbăta. Să nu crezi că s-au de mine, prea curând. Ai treabă după? Nu.